L'Europe travaille de plus en plus pour remédier aux différents problèmes liés à l'alimentation. Gaspillage alimentaire, déséquilibre alimentaire, développement des produits bio et des circuits courts, ou encore réduction des emballages, tous les aspects sont scrutés, analysés pour pouvoir mettre en place des actions coordonnées. Mais en Europe, les différents pays ne sont pas forcément au même stade, et une politique globale de l'alimentation de l'Union européenne reviendrait à une mise à niveau de l'ensemble des pays membres dans le domaine alimentaire. Prenons deux pays européens, la Roumanie et la France. 1700 km à vol d'oiseau séparent ces deux nations, mais un problème persiste dans les deux cas, le gaspillage alimentaire. Une récente étude est réalisée auprès des restaurants roumains sur la période avril 2022 à août 2022 démontre que 73% des établissements sont confrontés au gaspillage alimentaire. La difficulté est de savoir que faire des restes alimentaires. Un restaurateur roumain nous explique comment il gère le gaspillage alimentaire au sein de son établissement. De producție, să zicem, se pierde undeva, depinde și de materia primă, undeva la 10%. Aici pot să spun în funcție de restaurant și în funcție de porțiile pe care le cuantifică într-un meniu. Dacă este un fine dining, se aruncă cât mai puțin. Dacă este un specific românesc, să spun așa, sunt resturi posibile. Cum ar fi, vă dau un exemplu la un preparat care este acum în vogă, să spun așa, coastele. N-ai cum, adică se mănâncă doar o parte din preparat, cealaltă parte oasele se aruncă oricum. Dar bănuiesc că mă întrebați ca și parte de rest, cât lasă clientul. Clientul, să știți că dacă este preparatul bun, dar lasă din farfurie. Restul de mâncare produsă le aruncăm în compartimente, pentru că nu ai ce să faci cu ele. O parte se aruncă, o parte se duce, să zic așa, către protat, unde se ard și se... En Roumanie, la plupart des restaurants ne savent pas comment gérer les aliments qui arrivent à leur date limite de consommation. La moitié de ces produits sont jetés, 30% sont donnés aux employés, associations ou renvoyés aux fournisseurs et 20% sont utilisés dans le cadre d'autres préparations. Pour ce restaurateur, le gaspillage alimentaire représente un coût important chaque mois. Costurile în ultima perioadă au crescut foarte, foarte mult, pentru că firmele de salubritate, cumva, și este și normal, ca să ne adaptăm și noi către cei din vest, trebuie să facem acea selecție. Iar atunci, dacă nu faci acea selecție, costurile sunt foarte, foarte ridicate. Estimativ o sumă? Cât va ajunge lunar sau anual? Cum aveți? Lunar se ajunge undeva și la 1000 de lei. Selon ce restaurateur, si le gaspillage alimentaire existe, c'est aussi lié à l'éducation et aux idées reçues. Așa cum am mai spus și prietenilor, este o chestie, un trend care s-a dezvoltat acum ceva timp, nu doar la noi în țară, este acel all-inclusiv, de care nu mai scăpăm. Bulgarii văd că îl promovează maxim. Risipa de mâncare se face pentru că noi avem o educație încă din copilărie, în care mama noastră spunea mănâncă tot din farfurie. Și atunci o adaptăm și noi. La fel, medicul, ca să facă o glumă, nu spunem nu mânca sarmale, îți spunem nu mânca 20 de sarmale și vei fi sănătos. Așa și noi. Cu cât avem porțile mai mici și mai dese, cu atât suntem mai sănătoși. Nu mânca mai mult decât îți este foame. La fel și acel gând, când te duci la cumpărături, nu te duce flământ, pentru că vei cumpăra tot. Si la Roumanie a du mal à faire face au gaspillage alimentaire, en France c'est également un problème majeur. Les pertes et gaspillages alimentaires représentent ainsi 10 millions de tonnes de produits par an. D'un point de vue économique, cela représente une valeur commerciale estimée à 16 milliards d'euros sur une année. Les pertes alimentaires se produisent à 32% au stade de la production, 21% au stade de la transformation, 14% au stade de la distribution, 33% au stade de la consommation. Autre problème majeur lié à l'alimentation, la qualité des produits. En France, près de 9,5% de la surface agricole utile est désormais conduite en agriculture biologique, ce qui la place au premier rang européen devant l'Espagne, l'Italie et l'Allemagne, mais encore loin des objectifs de l'Union européenne. Le bio se répand de plus en plus, notamment dans les rayons des grandes surfaces. Les magasins spécialisés dans le bio poussent dans toutes les villes de France et certaines associations permettent de cuisiner les produits bio.
C'est le cas des petites cantines basées à Strasbourg. Ici, 2 jours par semaine, la cuisine est ouverte aux curieux. Pendant 2 heures, petits et grands cuisinent des produits bio pour préparer un plat équilibré avec de bons produits à partager avec les adhérents de l'association. Un moyen simple de sensibiliser un public de tous âges sur la question de la qualité des produits qu'on utilise lorsque l'on cuisine. Si ces associations peuvent travailler avec de bons produits, c'est grâce à la présence de maraîchers qui pratiquent une agriculture uniquement biologique. Le Jardin de Marthe, au nord de Strasbourg, livre chaque semaine des produits bio et de saison dans des paniers garnis aux différentes associations et adhérents. Cela permet ainsi d'avoir des produits de bonne qualité tout en faisant vivre les petits producteurs. 1700 km à l'est en Roumanie, l'agriculture biologique est beaucoup moins répandue. En 2020, seulement 2,4% des terres agricoles roumaines sont utilisées pour une agriculture biologique selon Eurostat. Il s'agit d'un des plus faibles pourcentages de l'Union européenne. Paradoxalement, la Roumanie est le 7e producteur agricole de l'UE. Dans son plan Farm to Work, l'Union européenne a fixé des objectifs ambitieux à l'horizon de 2030. Ainsi, chaque pays membre devra consacrer 25% de sa surface agricole totale en agriculture biologique. La France et la Roumanie sont donc encore loin de ces objectifs. Selon cette nutritionniste roumaine, la qualité du produit est importante, mais le problème global est plutôt la quantité mangée. Încă nu. Adică eu cred facem tot ce putem, suntem pe drumul cel bun, dar cred că la noi încă mai există o problemă de cantitate. Adică nu încă mai avem impulsul ăla de a cumpăra mai mult decât avem nevoie. Tot timpul avem senzația că nu ne ajunge mâncarea și atunci lucrurile astea ajung într-un dezechilibru, pentru că indiferent că mănânci calitativ, dacă mănânci mult și aici este o problemă. Și ar mai fi componenta mâncatului emoțional, care asta nu cred că e doar la români, și e o chestie generală, globală. Și în momentul în care intervine mâncatul emoțional, eating your emotions, așa, atunci se duce orice mâncat inteligent, orice echilibru al cantității. Dar cred că am intrat într-o perioadă în care se face absolut tot ce se poate de a mânca inteligent, de a mânca conscious eating, de a fi conștienți de ce mâncăm. Și asta este un lucru bun, dar mai avem de lucru ca să zic așa. Dar am început să ne mișcăm, din ce văd eu. Sur la bonne voie d'un point de vue collectif, car les Européens prennent de plus en plus conscience des enjeux liés à l'alimentation. Mais pour cette nutritionniste, cela passe avant tout par une prise de conscience personnelle. Multe mituri. Primul rând o să mă refer la cele care se adresează persoanelor sănătoase, adică nu vorbim de persoane care au patologii cu diete restrictive și evident mituri în nutriție care ne ajută să pierdem în greutate, că aici e problema cea mai mare sau printre cele mai arzătoare probleme. Care îmi vine acum dintre toate miturile alea, să nu combin diverse alimente, cartofi cu carne, brânză cu roșii, să nu mănânci brânză cu carne la aceeași masă, să nu mănânci ouă mai mult de 2 ori pe săptămână. Mituri, tot ce înseamnă dietele astea restrictive, de genul crash diets, de 900-1000 de kilocalorii, că slăbești. Evident că slăbești dacă te privezi de o cantitate foarte mare de mâncare, dar nu asta e ideea. Ideea e să adopți un stil de viață sănătos și să poți să susții stilul ăsta și să îl îmbrățișezi, să-ți facă plăcere, nu să te chinui o lună, să mănânci 900 de calorii pe zi și după aia, în următoarea lună, să revii la vechile obiceiuri. Ce alte mituri? Să nu mănânci după ora 5 sau după ora 6, că o să slăbești, asta este un mit. Ok, nu te culci cu stomacul plin și ai mâncat și acum am culc. Dar o persoană care, de exemplu, se culcă la 12 noapte, nu poate să nu mănânce de la ora 5. Miturile pe genul, nu mănânc orez, cartofi, pâine, astea sunt rele și îngrașă. Nu îngrașă nimic dacă ești atent la cantitate și evident la calitate, că e important și cum le gătești pe astea. Un alt mit acum e vorba de fasting, că dacă țin fasting slăbesc. Fasting are foarte multe beneficii la nivel celular, se întâmplă foarte multe lucruri bune atunci când o perioadă de timp nu mănânci. Dar per se, fastingul nu este cel care, adică nu slăbești ținând fasting, slăbești pentru că în fereastra în care mănânci, gen îți micșorezi fereastra de a ingera alimente și automat mănânci mai puțin, deci este tot vorba de un deficit caloric. Cred că cam astea sunt, mai erau cele cu regimul disociat, să mănânc o zi întreagă fructe, să mănânc o zi întreagă cartofi și cam astea sunt miturile. În principiu, revin la ce
am răspuns și la celelalte întrebări. E vorba pur și simplu de un echilibru și de a mânca calitativ și cantitativ și să te bucuri de ce mănânci, nu să ții toate dietele și să încerci toate modalitățile de a te priva de hrană și de a avea niște obiceiuri sănătoase, că de fapt despre asta e vorba. Que ce soit en Roumanie ou en France, les défis environnementaux amènent les deux pays et plus globalement l'Europe à repenser l'alimentation. Entre le gaspillage alimentaire, l'agriculture biologique ou encore la quantité de nourriture consommée, les deux pays sont confrontés aux mêmes problématiques. Néanmoins, des solutions existent. Si nous consommons plus raisonnablement avec des produits de bonne qualité, cela permettra déjà de faire reculer le gaspillage alimentaire. Les problèmes sont donc distincts mais peuvent se régler avec une politique globale au sein de l'Union européenne. Cette dernière a fixé un cap pour respecter des consignes plus durables sur l'alimentation. C'est désormais aux pays membres de s'y adapter.